ziua 12 am trecut din Slovenia în Croația. Am plecat din Costanjevica, un orășel istoric de 700 de locuitori, și am ajuns în Zagreb. La plecare, ajunși într-un parc drăguț, am întâlnit niște oameni care ne-au recunoscut limba. Au intrat în vorbă cu noi și ne-au dat câteva sfaturi legate de ce putem vizita în zonă. Se pare că ajunsesem chiar într-o zonă turistică. Am vizitat o galerie de artă și ne-am bucurat de ultimele ore petrecute în Slovenia. Am mers mult timp pe lângă râul Cârca, am mâncat o înghețată la Dobova și am trecut granița la Rigonci. Am ajuns la o galerie, nu știu exact de ce, cred că sculpturile astea din lemn, care sunt mai liber pe aici. Scrie și pe asta de o taxă de 6 euro pentru adulți, dar cred că de-abia la intrare. E faină zonă. Înțeles că are o istorie clădirea asta, dar nu știu exact. Ori penitenciar, ori ceva a fost aici. E frumos. Foarte multe sculpturi din lemn și le văd că au pus și ceva metal. Frumos. Foarte fain orășelul ăsta și în mijloc are acea insulă. Ok. Uite, de-aia fac eu mai mulți kilometri, vezi? După ce am fost la galerie, am mai dat încă o tură prin Costanjevica, pentru că ne-a plăcut foarte mult.
Da, frumos. Hai că am avut ceva probleme tehnice, nu știu ce s-a întâmplat. Așa, am filmat degeaba acum minut. Deci mergem pe lângă râul Cârca sau Craca sau cum se numește asta. Deci este genul cazare care apare pe Google Maps. Am prins și azi o porțiune de off-road. Așa, ziceam că de când am trecut de pe insulă, era castelul ăla pe insulă ieri, am trecut podurile, a fost o zonă superbă, unde ne-a băgat el pe acolo și am ajuns mai niște sate pe acolo izolate, dar foarte frumoase. Ce tot comentezi, mă, acolo? Nu te filmezi pe tine. Gata, ai ieșit din cadru, nu te mai vezi. Aoleu, nu mai comentezi. Aici unde am avut cazarea, ne-a spus cineva să vizităm și ceva mai sus, unde am fost acolo la alea de sculptură, de galeria aia. Frumos. Lavandă. Cireșe.
Mergem spre Zagreb. Am avut de reparat o pană, am trecut pe niște boscheți, unde ne-a băgat Google Maps și am făcut o pană destul de urâtă, aveam plin de țepi în cauciucul de pe spate, pe față era mai ok. Am trecut pe niște scaiezi, nu știu ce erau, niște salcâmi tăiați proaspăt. În fine, am reparat-o și pe asta trebuie să mai cumpărăm camere, că deocamdată, din câte știm, avem una singură care e bună pentru ambele biciclete, deci ne-ar mai trebui cel puțin una. Uităm spre Zagreb, mai avem puțin. Drumul deja e aglomerat pe aici, ne e dor de Slovenia. You ain't the problem. You ain't the problem. You ain't the problem.
Nick